Astăzi voi vorbi despre un model cu o longevitate importantă. 33 de ani, 8 generații distincte și nu mai puțin de 10 milioane de automobile construite. Vedeta acestui episod este Opel Rekord A. Introdus prima oară sub denumirea de Olympia Rekord în 1953, avea să treacă prin 3 generații de automobile înainte să ajungă ceea ce dumneavoastră vedeți acum. Recordul A avea să vină pe lume în 1963 și avea să rămână în fabricație în acest format doar pentru 2 ani, fiind urmat de versiunile B și C, care au fost niște restilizări, am putea spune, ale versiunii de lansare. Astfel, acestea împreună au fost fabricate din 1963 până în 1971. Ulterior, au mai existat și generațiile cu litere D și E, însă acestea în mod clar au fost modele diferite. Mașina făcea parte din segmentul D, ceea ce în Europa este descris ca un automobil cu dimensiuni mari. Mașina a fost asamblată la Russelsheim și a venit în mai multe versiuni de caroserie: sedan cu 2 sau 4 uși, break și chiar coupe. Din punct de vedere mecanic, motoarele montate pe Rekord au fost de tipul 4 cilindri în linie, montat longitudinal și cu cilindrei începând de la 1488 de cm3 și mergând până la 1680 de cm3. Pentru cei pretențioși, Opel a pus la dispoziție în acei ani și o motorizare superioară, cu chiar 6 cilindri în linie de 2605 cm3. Astfel, puteai avea pe Opel Rekord 55, 60, 67 sau chiar 100 de cai putere. Motoarele erau construite după o formulă OHV cu supapele în chiulasă în număr de 2 și acționate prin intermediul unor culbutori și tije împingătoare, arborile cu came fiind situate în blocul motor. Deși provenea dintr-o perioadă când multe mașini erau răcite pe aer, Opelul Rekord era răcit pe lichid și se bucura de calitățile superioare ale acestui concept. Transmisia era asigurată de cutii de viteze cu 3 și 4 rapoarte, iar schimbătorul de viteze a venit montat atât pe coloana de direcție, cât și la podea. Suspensia față era realizată cu dublu braț, arc și amortizor, oferind o precizie superioară, iar trenul anterior era compus dintr-o punte rigidă și arcuri cu foi și amortizoare, punte care aveau o durabilitate ieșită din comun. Astfel, deși mașina nu avea o ținută de drum chiar de invidiat, măcar oferea un confort foarte bun pentru anii în care era construită. Dacă versiunile cu motorizări de 4 cilindri veneau cu frâne pe tamburi la toate roțile, versiunea superioară cu motorul cu 6 cilindri aducea suplimentar pentru puntea anterioară și frâna pe disc, importată în acei ani din aviație. Deși era o mașină mare și credeți-mă că era, nu avea decât 4512 mm și cântărea doar 970-1135 de kg. Astfel, am putea spune că era un automobil ușor față de multe din cele din prezent. Totuși, performanțele acelor ani erau slăbuțe, mașina atingând 100 de km la oră, în timp ce se învârteau în jurul valorii de 20 de secunde. Doar modelul cu 6 cilindri putea coborî această valoare la 13-14 secunde. Mașina era foarte apreciată pentru spațiul său interior extraordinar de generos, dar era de asemenea o mașină de care mulți se fereau din cauza consumului care rareori cobora sub 10-12 litri la sută. Pe lângă spațiul impresionant oferit, mașina avea un design foarte reușit, elegant, modern și oarecum asemănător automobilelor produse în Statele Unite, lucru care era foarte apreciat în acei ani. Ulterior, odată cu apariția versiunilor B și C, farurile aveau să devină rectangulare, iar stopurile din spate aveau să fie restilizate, fie în 2 blocuri rotunde, fie aveau să devină dreptunghiulare și să se curbeze după linia caroseriei. În ambele situații, imaginea mașinii avea să se asemene cu mașinile americane ale vremii și mai puternic, iar aprecierea modelului avea să crească cu fiecare modificare. Cuvintele care caracterizează acest automobil sunt în mod sigur, elegant și superior, iar aceste calități au mai putut fi asociate lui Opel doar în situația recordului D, urmând, din păcate, niște ani în care produsele vestitului constructor să treacă într-un cont de umbră. Nu spun că automobilele Opel nu ar mai fi la fel de bune, ba din contră, numărul imens de astfel de automobile de pe străzi confirmând calitățile Opel, însă eleganța Rekordului nu avea să o mai egaleze niciodată, poate doar cu excepția Opelului Insignia, care se fabrică în zilele noastre.